Salutare! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom face un pahar din lemn. O face din lemn de frasin, din bucata aceasta. Să începem. Da, după cum se poate vedea, am dat gaură aici și aici pentru prindere. Acum îl vom prinde. Așa. Acum îl facem rotund și puțin mai luăm în diametru. Aici îl vom prinde în mandrină. Deci trebuie să aibă 7 cm. Ia să vedem. Noi îl vom face de 7. Încă puțin. Așa. Partea asta o scoatem de aici. Deci vreau ieși. Așa. Punem mandrina. Fixăm aici. Așa. Strângem bine. Așa. E puțin descentrată, dar o mai luăm un pic. Cum vom face interiorul. Scoatem asta. Punem deoparte aici. Așa. Punem asta aici.
E foarte greu să faci interiorul când fibrele sunt îndreptate încoace, așa de-a lungul. Trebuie să avem mare grijă. Trebuie lucrat încet, încet să nu ne grăbim. Așa, am făcut interiorul. Ia să vedem. Cam până pe aici. Așa. De aici începe piciorul. Aici o să fie talpa. Până aici. Și aici piciorul. O să încerc să-i fac un inel captiv pe picior, dar să vedem dacă iese, să nu se rupă inelul. Vedem ce iese. Așa. Aici va fi inelul captiv. Deci trebuie să mai luăm de aici, de aici.
Gata, am reușit să-l tăiem. Acum îl vom lăsa aici și vom face piciorul. Înainte să tai piciorul, adică partea de jos, trebuie să scăpăm de surplusul ăsta de aici. Voi încerca ceva, dar nu sunt sigur dacă merge, dar vom vedea. Așa, am luat șmirghel, l-am pus aici pe picior, l-am lipit cu niște bandă. Acum voi da drumul la strung și țin din el. Să vedem dacă funcționează. Încă puțin. Perfect. Foarte bine. Acum scoatem. Am distrus mirghelul de tot. Așa. Și acum vom da cu șmirghel paharul. Foarte bine. O leacă în interior. Acum îl vom tăia.
Foarte bine. A ieșit. Acum asta o vom tăia cu o daltă. Păi cum tare. Vom face așa. Gata paharul, inelul captiv. Cam atât. Dacă v-a fost util sau dacă v-a plăcut, dați un subscribe. Vă roagă și Martinel. Pe curând.